ține bine. Așa să îmi pula mea, lasă asta, mă. Mulți acolo. Ai gras, mă, pută? Nu, eu Încă vecit. Ce? Nu, că al meu îi spune un pas. Păi și pe ăsta tot Costel îl cheamă. Tu considerezi, mă? Da. Mânca mea e fleasca și tu v-am în vânt să vă fut eu. Tot Costel. Și pe dracu să asist cu Costelul pule. Că mi-e piză. Dracu. Bă, de cum dracu, bă, numai de Costel. Fut-o-vă în gură să vă fut eu de Costel. Zic cu numele vostru de Costel. Cu numele pule. Nici la pulă n-ai numele ăla. Încă mi-a spiză, dar că m-am săsărat. Ai ce? E gelos? Hai, pun, hai. Ce? E gelos? Nu, e prietenul meu să fie gelos. Păi și? Vezi că... Haide, domn șofer, nu mai plecăm, că mi-e fric, dracu. Mi-e futi. Aș vrea să fumez o țigară și nu am cum. Eu te-am E jurat. pula, mă, că mi-ai piză. E răia, drept. Îți zici, bă, tai zau. Ia să vezi. Ia să vezi, acum. Stai cum sunt pe el. Dă-i prost. Ce fac? Bă, ce vrei cu ce fac? Tu nu vezi că e un lector? Da, vrei să te stabilii? În pulă? Uite, că am mă ridic. Du-te în pula mea să cu vezi un lector, că mi-e piză. Păi e frică, cum? Uite, mai pleacă. Nu drag să fii capaz să ne pun. Du-te, vrei. Bă, vezi că am lăsat apa. Du-te, mă, până în față. Am lăsat apa acolo. Ce calul ai? Hai să... Asta e. Vrei să te îmbraci? Eu, dar e joasă. Ia sunt. N-am mă, Jack. Ia. Dar nu te dau că am bani în ea. Mama, a adus ulițile. Hai da-te leacă tu cu telefonul, pule, că-mi bag pula în telefonul tău. Mai zic ceva. Să-l putem gură, ce vrei. Ai zis și până. Nu mă vreau să mă ridic. Băi, și bine dacă te putem. Suficient. Da, bă, atât de prost sunteți, oameni. Prost, mă. Măi, să te pută în gură cu femeie. Cu ce, mă? Vezi că poți, mă, du-te, dracu. Mă, că mi-e piză. Du-te, dracu, ce-ți spus. Balauri. Băi, Balauri. YouTube scrie pe tine. YouTube scrie pe tine, Balauri.
Hai să vedem că mă piși pe mine, a?